Noi astăzi vrem să vă facem cunoștință cu cel pentru care plantele au o altfel de valoare și să știți doar ce se poate de făcut cu ele. Dinu Gratilov vine în platoul nostru și deja pe masa voastră, masa noastră, puteți să vedeți ce a făcut. Și mai vine el aici cu o compoziție. Salut, Dinu! Ia uitați-vă ce avem. Asta e soluția cea mai ieftină pentru un 8 martie. Pentru câți ani? 8-10 ani, până la 8-10 ani, adică. Dai un ban odată și ai scăpat în fiecare an de... Arăți doar cu degetul, ții minte anul trecut, da. Ia câtă-l iar cadou. Ia loc pe canapeaua noastră și să le spunem celor de acasă că tu prietenești foarte bine cu mușchii. Nu mușchii ăștia de aici? Da, mulți, adică acum... Încurcă mușchi și licheni, adică tot numesc mușchi, dar este diferența dintre mușchi și licheni. Așa, noi aici ce avem? Mușchi, aceia sunt mușchi, ăștia sunt mușchi și ăștia sunt licheni. Sunt licheni. Da. Deci, sunt plante reale. Plante naturale, care printr-un proces chimic se conservează. Mușchii aceștia, licheni, adică licheni acestea sunt mușchiul renului, se numește, care pască renii prin Finlanda, prin Norvegia, prin părțile scandinavice. Și de unde nu-i crește Moldova? Le aduci? Da, le importăm. Le importăm. Marea întrebare a oamenilor, cei care au văzut deja, probabil, și lucrările voastre pe rețelele de socializare, este cum se întrețin aceste creații? Pentru că e nevoie să știi cum să le întreții. Da, bineînțeles. Întreținerea este foarte minimă. Adică, practic, nici nu necesită întreținere. Fiindcă mușchii absorb umiditatea din aer. Datorită la umiditatea din aer, ei se mențin în viață până la 8-10 ani. Nu trebuie stropiți, udați. Unica îngrijire doar de suflat colbul de pe el. Și atât. Din când în când. În aceste momente vedeți câteva dintre lucrările pe care le-ai realizat tu împreună cu echipa ta. Și sunt multe lucrări. Oamenii deja au început să fie foarte deschiși la asemenea colaborări. Dar intrarea ta pe piața a fost grea? A fost foarte grea, fiindcă nimeni nu înțelegea ce e aceasta, le lămureai, le arătai și nimeni nu înțelegea, adică oamenii cam se temeau ca să încerce, să un produs nou și mai ales, adică este costisitor, puțin așa să-i spui. Dar aduci, da, mi-a fost greu. Dar aduci verdeață și aduci frumusețe. Uite, am văzut acolo lichenii colorați. Sunt colorați artificial, probabil. Da, da. Culoarea lor naturală este culoarea albă. Și deci toate culorile de acum se vopsesc. Se vopsesc de la uzină, adică tot lichenii nu provoacă alergii, nu se dezvoltă paraziți în ei, diferite musculițe sau țânțare, ca exemplu. Asta, sunt ecologici. Sunt ecologici, da? Pentru că, uite, acum când ai spus tu că, de fapt, lichenii sunt albi, toți colegii au suferit șocul vieții. Cum? Parcă ar trebui și verzi. Verzi, da. Da, nu sunt verzi. Mușchii sunt verzi. Da, mușchii sunt verzi. Sunt verzi de la... Oricum se vopsesc puțin. Adică sunt mai deschiși, mai închiși și verde, dar, mă rog, cu nuanță, mai închisă sau mai deschisă. Că, mă rog, ele se folosesc pentru design de interior, ca exemplu, și când vrei să faci un tablou, ceva. Adică combini și mai închis și mai deschis, diferite culori, mă rog, la gustul clienților și dorința lor. Uite, atunci când vine omul la tine, el zice ce vrea sau lasă pe mâinile tale și experiența ta să creezi, să faci ceva inedit? Păi, de fiecare dată e diferit. De obicei, cineva vrea ceva anume, am văzut acolo, vreau așa sau de genul acesta. Sau, ca exemplu, pe noi ne întreabă, cam ce ați putea să ne propuneți noi. Noi luăm în considerație ce se ocupă compania sau însuși omul, adică de ce are nevoie. Și de acum facem macheta, desenăm, mă rog, câteva variante facem, ei aprobă și lucrăm, dăm un lucru. Cine e mai dornic de așa experimente? Cei care își fac reparații în casă sau cei care au birouri și oficii? De la început nu lucram cu companii, dar acum mai des de cum mă întreabă, adică și oamenii în apartamente, acolo în băi își fac, în oriunde, la bucătărie, întreabă pentru camera copiilor, adică de acum și persoanele fizice, așa spunem, da, tot se întreabă. Așa, dar tu de profesie de fapt ești?
Da, eu multe. Și-am uitat acum și sunt, că foarte mult am învățat, da. Da, pentru foarte că... Foarte mult în urmă. Nu are nimic. Nu are nicio legătură cu ce faci tu aici, gen n-ai făcut horticultură sau sau design, sau, adică nu. Eu așa mai pictam. Așa. Deci, iată cum, fără studii în domenii, dacă îți place, dacă crezi că este o idee inovativă care va cuceri piața din Moldova și nu doar, trebuie să te apuci, nu trebuie să renunți, pentru că ai dat așa din coate mulți ani ca să ai, iată, numele pe care ai reușit să ți-l faci. Da, cam practic vreo 2 ani, adică... Tot le lămuream și le arătam oamenilor ce este asta, le dădeam, pipăiau. Deci, 2 ani răbdați, după care o să prindă aripi și afacerea voastră sau o să prindă culoare, iată cum este în cazul nostru.